Salutare tuturor, și bine v-ați la primul meu episod cu Facecam. Acesta este un hill climb. Stai să un pic să mut Facecam-ul. Gata? Nu. Îl mut. Eu sunt bani de această mașină, care e 20.000, vedeți și voi. Așa, dați-mi să vă și foarte bine. Așa. M-am mai jucat un pic, nu un pic, dar mult. Și aș vrea să îmi trec recordul de 24.000. Da? Așa. Deci vedeți și voi NPC-urile astea tot se vând peste noi. Ce te-a peste tot. În hill climb. Culturat. Mie place să mă mult poliția. Îmi lasă bani pe așa. Condition. Te mă autorat. Yay, ce bine am ajuns aici. La a doua parcă. Nu? Bă, da, la a doua. La a doua. Mașina. Oh, ce șmecher. Au venit mașinuța noastră. Oh, ce faci tu că? Vrei un pic de bătaie? Opa. Găsiți voi la joc, alte jocuri mai faine decât ăsta, cred. M-am ajuns la levelul 12. Așa. Stați un pic să vedeți cât de puțin aveți parcurs. Da? Am mai făcut episod, dar nu știu dacă o să le mai continui, pentru că mi-am luat telefonul nou. Nu cred că o să le continui. Iar poliție pe viteză mare, nu. Bă, ce mă duc cu asta. Am prins ce mai mult cu asta, 200 la oră. Maxim 200, nu știu. Am prins 220 la oră cu asta. Dar pe aici. Nu fac pe aici eu. Opa, stai. Pe aici pot să zici. Pe aici nu pot. Acolo când vedeți o mașină, și cu 3, acolo aveți etapele care le faceți voi. Ce faceți, mă? Vă jucați cu mine? Am revenit. Cred că o să pun pauză iar și o să... Gata, fraților, am revenit, m-am schimbat.
Nu m-am schimbat, m-am dus în altă cameră. Da, hai. Cred că de azi înainte o să fac numai cu facecam. Sper. Dacă nu mai se strică facecam-ul. Eu nu filmez copiii în Facebook. Că știu, dar nu filmez cu acea chestie. Eu filmez cu altă aplicație. Glumeam. Deci ați văzut? NPC prost. Grafica, nu e chiar așa de bună grafica, dar nu. E capul meu. Mă duc eu cu tramvaiul ăsta. Ați văzut? Nu vrea să semnalizeze. Fix când m-am dat eu jos. Bă, fraților. Bă, fraților, cam atât a fost cu acest episod de Turbo 3D Racing și noi vom vedea la al doilea episod de Turbo Racing 3D. Pa, pa!